Mă numesc Aida Dumitriu, sunt din comuna Pietrar, județul Dâmbovița. Visul meu a fost să-mi aduc livezile la standarde europene. Iar cu ajutorul GAL Valea Ialomiței am reușit. Grupul de acțiune locală Valea Ialomiței. Împreună pentru bunăstarea oamenilor. Vă spun bună ziua tuturor. Mulțumim gazdei domnului primar Coman că ne găzduiește în această zi cu ocazia ultimului seminar de informare al grupului de acțiune locală Valea Ialomiței. Vreau să vă spun că am participat ne-am deplasat în toate localitățile din teritoriul grupului de acțiune locală Valea Ialomiței, unde am desfășurat asemenea seminarii de promovare a acțiunilor pe care grupul de acțiune locală le-a întreprins de la funcționare și până în prezent. Am să vă fac o scurtă prezentare a grupului, după care o să rog colegii mei să vă prezinte situația la zi, ce înseamnă practicile din perioada de funcționare 1 aprilie până astăzi și o să constatați oportunitățile de care puteți beneficia în continuare folosind grupul de acțiune locală Valea Ialomiței, din care parte componentă este și comuna Pietrari, prin reprezentantul său legal, domnul primar Coman Cornel. O parte din dumneavoastră cunoașteți că aceste grupuri de acțiune locală au fost înființate prin Programul Național de Dezvoltare 2007-2013 ca un mijloc de dezvoltare a comunităților rurale. Practic, aceste grupuri se bazează pe o strategie de dezvoltare locală care stabilește de la început direcțiile de dezvoltare. În speța de față, deci în cazul grupului nostru de acțiune locală Valea Ialomiței, în strategia de dezvoltare locală s-au stabilit 3 direcții de dezvoltare care sunt urmărite până la încheierea contractului cu Ministerul Agriculturii. Este vorba, în primul rând, de protecția și conservarea mediului înconjurător. A doua direcție se referă la dezvoltarea economică a comunităților componente grupului de acțiune locală și ultima direcție de dezvoltare o constituie creșterea calității vieții cetățenilor din teritoriul respectiv. Pe aceste 3 direcții, în strategie s-au stabilit anumite axe prin care s-au accesat fonduri pe anumite măsuri. O să vedeți un pic mai târziu, în prezentarea pe care o vor face colegii mei, și situația acestor proiecte cu fondurile atrase și, bineînțeles, experiența căpătată în cadrul acestei perioade. Practic, GAL-ul, ca să înțelegeți, reprezintă un mijloc de a pune în practică ideile cetățenilor din teritoriul respectiv. Este un mijloc, dacă vreți, de a eradica sărăcia. Este un mijloc de a păstra și conserva tradițiile locale. Este un mijloc de a crește prin valoarea adăugată nivelul de trai al cetățenilor. Dacă vreți, este un mijloc prin care o serie întreagă de cetățeni pot să-și suplimenteze veniturile proprii prin activitățile care desfășoară, accesând fonduri europene prin grupul de acțiune locală. El vine în sprijinul și tinerilor și este un lucru foarte îmbucurător pentru că
acțiunile care sunt prevăzute în grupul de acțiune locală, în strategia de dezvoltare, privesc în special tinerii și anume se încearcă a se stopa plecarea tinerilor din mediul rural spre mediul urban, dar și stabilizarea lor, dând posibilitatea cu ideile pe care le au să-și dezvolte niște activități productive, lucrative, care să le crească atât nivelul de pregătire, dar și în mod special nivelul de trai. De când ne-am început activitatea, prin intermediul GAL-ului, s-au depus la APDRP din Morița, mai nou AFIR, un număr de 56 de proiecte. Dintre acestea, 37 au fost contractate, însemnând peste 2.100.000 de euro, ceea ce înseamnă un procent de 83% din valoarea bugetului nostru. În clipa de față, din 163 de galuri pe țară, ne situăm undeva pe locul 20, ceea ce spune un loc foarte bun, având în vedere că noi ne-am început activitatea într-un timp foarte scurt. Situația pe măsuri, cum au fost proiectele pe măsuri, pe axe. Pe măsura 111, formare profesională, am avut două proiecte în valoare de peste 58.000 de euro, ambele sunt finalizate. Pe măsura 112, instalarea tinerilor fermieri, au fost un număr de 12 proiecte în valoare de 396.000 de euro, dintre care, atenție, avem 237.000 de euro sume efectiv plătite. Deci beneficiarii au în cont acești bani. Pe măsura 141, ferme de semisubzistență, unde avem și la Pietraj un beneficiar, și anume Dumitriu Aida Elena, avem un număr de 5 proiecte, însumând o valoare de 22.500 de euro, dintre care prima tranșă, anul 1, 7.500 plătită. Deci banii în cont la beneficiari. Pe măsura 312, sprijin pentru crearea și dezvoltarea de micro-întreprinderi, avem 4 proiecte, dintre care la Pietrar avem 2. Avem un salon de coafură, frizerie și o fabrică de producție a lemnului. Toate aceste 4 proiecte însumează peste 400.000 de euro. Momentan, toate proiectele sunt în implementare. Pe măsura 313, activități turistice, pensiuni și agropensiuni, avem pe GAL Valea Lumiței 4 proiecte, însumând aproape 480.000 de euro, dintre care la Pietrar avem o agropensiune, beneficiarul de față, domnul Nedelcioiu Mihai, de asemenea în implementare. Pe măsura 322, măsura destinată UAT-urilor, primărilor, avem un număr de 12 proiecte, însumând peste 700.000 de euro. Comuna Pietrari a depus și a finalizat un proiect pe această măsură, și anume o achiziție de buldo excavator, proiect finalizat și făcut recepție în iunie 2014. În total, în Comuna Pietrari, prin GAL Valea Lomiței, au fost 5 proiecte, însumând o valoare de peste 370.000 de euro. Eu zic o sumă foarte bună și foarte importantă, având în vedere termenul scurt în care s-a realizat. Avem încredere că cei care au depus proiecte beneficiare, și anume domnul Nedelcioiu, Dumitriu și ceilalți, vor implementa până la anul proiectele, astfel încât la anul, în septembrie, să ne lăudăm și să avem exemple de bune practici pentru ceilalți. Pe fiecare localitate, media proiectelor a fost de 4-5 proiecte. Excepție o face vecinii dumneavoastră Voinești, care au fost cei mai harnici în domeniul instalării tinerilor fermieri. Și vreau să fac eu o provocare la dumneavoastră aici, pentru că în programul viitor să fiți mai activi pe această măsură, pentru că, deși sunt niște modificări în viitorul program pe instalarea tânărului fermier, totuși ajută în mod special, având în vedere specificul localității și structura terenului, vă ajută la o dezvoltare durabilă mai rapidă. Deci am încercat prin Comitetul de Selecție, al cărui președinte este primarul dumneavoastră, prin Comitetul Director, prin adunările generale, am încercat să echilibrăm sumele alocate pe fiecare localitate. Sigur că
Noi nu puteam stabili de la început Pietrariu are atâți bani, Voineștiul atâți, Șotânga atâți, dar prin aceste seminarii de promovare și de informare am încercat ca fiecare localitate să fie beneficiarul unor proiecte cu o valoare substanțială pentru a se vedea eficiența acestor grupuri de acțiune locală. Asta este comentariul care am vrut să-l fac. Dacă dumneavoastră... Eu doar așa cu o mică paranteză. Deci, din punct de vedere al pur și simplu al atitudinii care a fost față de aceste tipuri de proiecte, chiar să știți că eu am fost foarte supărat că n-am reușit să avem și noi un proiect. Acest proiect este finanțat 100%. Deci tinerii care sunt în comună, până 40 de ani ca vârstă, e păcat ca să trimitem 12 proiecte care le vedeți în acest ghid finanțate la Voinești, la vecinii noștri și pe Pietra să nu avem niciunul. Cu toate că eu, de toate punctele de vedere, mi-am făcut datoria și am comunicat și cu grupul și în permanență am comunicat că trebuie să facem pentru instalarea terenurilor fermieri un proiect, 2 și noi la Pietrari. De asta, acum, fiindcă toți sunteți mai mulți și văd că ați venit și câțiva tineri din exterior, găsiți modalitatea și cu ajutorul meu, că vă stau la dispoziție tot timpul, veniți să stăm de vorbă pentru noua finanțare care va fi pe sesiunea 2014-2020, să găsim soluții, să aducem 1, 2, 3 proiecte, chiar mai multe, pe această măsură, că e păcat să nu facem. Este o finanțare, repet, 100%, doar trebuie respectate măsurile care sunt prevăzute în ghidul de finanțare. Dacă aceste măsuri se respectă, totul este ok, banii se dau, se iau, dezvoltarea se poate face și este un câștig extraordinar. Față de celelalte măsuri, că ați văzut, a amintit domnul președinte de măsura 313, de măsura 312, măsuri care implică și părți de cofinanțare și acolo sunt un pic mai dificile la cofinanțări, că trebuie să avem și noi partea noastră, să avem partea realizarea proiectului. Pe când măsura 112 a fost o măsură la care nu a necesitat decât o mică parte de cofinanțare în ceea ce privește elaborarea proiectului. La început. La început. Iar ulterior totul a fost doar de voința omului de a vrea să-și facă etapele și pașii respectivi pentru a reuși să implementeze acest tip de proiect. Deci, pe viitor, vreau ca majoritatea cei care sunt tineri aici să găsească o soluție, chiar printr-o formă de asta asociativă. Deci, soluții să găsesc. Important este să avem deschidere. Noi să închidem, practic, acest program la sfârșitul anului acesta. Sperăm ca până la sfârșitul anului să avem și ghidul de selecție a grupurilor de acțiune locală și după aceea ghidurile pe fiecare măsură, astfel încât undeva în februarie-martie să putem face lansarea primului anunț de depunere de proiecte pe nou program, chiar dacă contractul nostru se expiră în septembrie 2015. Din materialele prezentate de Ministerul Agriculturii și Comisia Europeană, putem merge o perioadă în paralel, pentru că anul viitor noi trebuie să urmărim implementarea proiectelor din programul vechi. Adriane, te rog. Vă mulțumesc. Așadar, câteva cuvinte despre ceea ce ne stă înainte. Deci, din punct de vedere procedural, s-a modificat foarte mult metodologia de acreditare a următoarelor galuri pentru viitorul exercițiu bugetar. Modificarea substanțială constă, de exemplu, în faptul că nu vor mai fi multiple sesiuni de selecție a galurilor, va fi o singură selecție unică și s-a fixat deja un termen de 18 luni, un calendar, în care fiecare acest tip de entitate va trebui să își elaboreze propria strategie de dezvoltare locală, urmând ca acestea toate să fie centralizate, să fie depuse la București la autoritatea de management din cadrul Ministerului Agriculturii. Acolo se va forma o comisie națională de selecție ce va analiza fiecare strategie în parte, urmând să comunice răspunsul în mod personal fiecarei entități nominal. Așadar, ne aflăm în această primă perioadă de 8 luni, o perioadă pregătitoare, cum se numește, în care fiecare unitate administrativ-teritorială componentă a viitorului GAL trebuie să-și elaboreze propria strategie de dezvoltare locală, urmând ca, după ce acestea sunt finalizate, să fie elaborată strategia de dezvoltare locală, plenară, globală a grupului efectiv. Deci în ea se vor regăsi elemente din fiecare comună și, bineînțeles, va trebui ca aceasta să fie cât mai completă, cât mai diversificată
deoarece de la București ni s-a tras atenția că pe următorul exercițiu bugetar nu vor mai putea fi operate modificări față de strategia inițială cu atât de mare ușurință, cum s-a făcut în această primă perioadă. De asemenea, privitor la viitorul buget, ce va fi alocat fiecărui gal, cheltuielile de funcționare vor rămâne undeva sub 20%, un maxim de 20%, urmând ca restul de bani să fie alocați direct, efectiv, proiectelor prevăzute în strategia inițială. Pentru GAL, efectiv, se măresc atribuțiile și responsabilitățile totodată. Deci, pe lângă cele care deja există, va trebui ca grupul de acțiune locală să monitorizeze efectiv implementarea proiectelor. Dacă acum este cumva facultativă, pe viitor va fi un fapt obligatoriu. De asemenea, cererile de plată care vor fi depuse la centru vor trebui să fie depuse la noi, la grupul de acțiune locală, verificate întâi și apoi împreună depuse la centru, la județ, la oficiul județean. Motoul acestui grup de acțiune locală poate l-ați văzut pe site, pe reclamă, pe unde ați mai întâlnit elementele indicatoare despre acesta, este pentru bunăstarea oamenilor și aceasta este o realitate. Ați auzit puțin mai devreme de la colegul meu sumele care au putut fi atrase prin intermediul acestui grup de acțiune locală, sume care, după părerea mea, foarte greu, dacă nu aproape imposibil, puteau fi atrase în cadrul unei concurențe la nivel național. Deci, repetăm un fapt care deja cunoscut de dumneavoastră, însă este foarte important. Orice proiect, orice idee pe care o aveți și doriți să o depuneți prin intermediul grupului de acțiune locală, va intra în concurență doar cu acele proiecte de același domeniu de pe suprafața acestui teritoriu, ceea ce este un avantaj net și de care trebuie să beneficiem pentru bunăstarea și pentru bunul mers al lucrurilor și în comunitatea dumneavoastră. Iar în final câteva idei despre câteva propuneri de măsuri pentru viitorul exercițiu bugetar. Deci se vor păstra și măsurile de interes local care pot fi finanțate, dar se va pune de asemenea un accent deosebit pe măsuri inovative. Dintre măsurile clasice, lider, sunt cele de formare profesională, cum ați auzit mai devreme, pentru tinerii fermieri, fermele mici și de semisubzistență, modernizarea exploatațiilor agricole, procesarea agricolă, având în vedere că este loc de mai bine întotdeauna să se realizeze un circuit complet de la producție și desfacere și așa mai departe, sprijin pentru crearea și dezvoltarea de activități în domeniul non-agricol pentru micro-întreprinderi, fie că este vorba de dezvoltarea capacităților lor, fie că e vorba de achiziție de utilaje noi sau extinderea domeniului de lucru, încurajarea activităților turistice, infrastructură culturală și socială, acestea dintre măsurile clasice. Iar dintre măsurile inovative pe care se va pune accent oarecum și de care este bine să ținem cont ca propuneri, sunt cele legate de eficiența energetică și resursele regenerabile, cele legate de IT și calculatoare în domeniul electronic, patrimoniu material și imaterial, scheme de calitate, precum și grupuri de producători, foarte important, și legat de aceasta poate să mai completeze domnul primar, ceea ce presupune un grup de producători și lanțul de care pomeneam puțin mai devreme. Dacă există ideea cuiva de formarea unui tip de grup de producători pentru accesarea fondurilor, vă rog să veniți să stăm de vorbă și vă pot lămuri exact ce înseamnă formarea acestui tip de grup de producători și cum putem accesa aceste fonduri. Nu pot acum un minut să vă spun exact, pentru că implică mult mai multă discuție pe această temă. Dar în toată lumea civilizată, structurile asociative, grupurile de producători sunt finanțate. Asta e important pentru noi. Pentru noi, ca și comunitate, e important că, uitați-vă dacă s-a avut curajul efectiv și pentru măsură, care o văd că apare din nou în ghid după 2014-2020. E vorba de măsura 313 pentru finanțarea investițiilor în turism. Păi în Comuna Pietrat pot fi nu numai o pensiune făcută, pot fi 2-3. Deci devenim mult mai atractivi dacă reușim să facem un complex 2-3 pensiuni decât avem una singură. Pentru că o capacitate prea mare nu va avea nici adică în momentul în care va fi pensiunea gata. Deci dacă avem un grup mai mare de vizitatori în localitatea asta, nu putem să-i cazăm, că nu avem unde, că lucrurile sunt limitate. Când apariția unei încă o pensiune sau chiar 2 pensiuni pot într-adevăr să devenim mai atractiv.
sectorul iar agricol, la care trebuie să ne gândim. Nu se poate ca pe zonă aici să nu ne gândim sau să vină cineva să aibă o idee să facem o procesare a fructelor. E păcat că trimitem în altă parte, măcar să ne facem sucul ăla, pe care tot ne chinuim, facem pe acasă, să-l stoarcem, nu se poate așa. Nu? Trebuie să vină cineva să aibă curaj să investească, bănuiesc că va fi și cofinanțarea mică la astfel de... Da, crește partea de cofinanțare. Cofinanțare, deci gândiți-vă că acum a fost la 50-50. O structurile viitoare poate crește la 70, 80, 90%. Dacă se duce la 90%, e destul de atractivă să primești o finanțare, să ții o linie, să poți să-ți faci o producție de suc proprie, nu? Sau de gemuri, de cețuri, de compoturi, de prune uscate, de orice se poate face. Orice idee pe care avea omul poate fi pusă în practică. Important e să facem pe teritoriul Gal și să facem în această comună, având un teren la dispoziție. Deci, cu toate fazele sunt într-o fază de idee. Dumneavoastră, în acest moment, după ce v-a prezentat el, efectiv cum va funcționa în 2014-2020 Galul și ulterior când o să vedem efectiv măsurile și forma, când va apărea, mai durează până apare ghidul, nu? La apariția ghidului de finanțare, după aia discuțiile le putem purta ulterior împreună. Stăm de vorbă cu fiecare măsură, în baza ideii la care ați pornit. Important e că ideea trebuie să aparțină fiecărui individ, nu a mea. Eu am avut mai idei, am mai convins pe unul pe altul, dar nu pot nici eu să fiu atât de capacitiv încât să spun, domnule, știi, hai că să facem și în domeniul ăla și în ăla, să găsești și omul și așa mai departe. Important e să vină și de sprijinul comunității, să spună, uite, eu am o idee, vreau să fac lucrul ăsta. Având ideea asta, după aia vedem cum putem să o centrăm încât ea să devină solvabilă, dar trebuie să venim cu astfel de idei și cu astfel de dorințe, adică fiecare trebuie să privim lucrurile cu foarte mult, că nu facem, să știți că nu facem niște lucruri doar pentru un moment, o să fac lucruri pentru viitor. Și de ce să nu facem acum? Eu vă spun că cea mai bună deschidere pentru finanțarea fondurilor pe fonduri europene este Galul. Din toate punctele de vedere. Chiar dacă vine cineva cu o idee și vrea să facă, și cum era înainte PNDR-ul, depuneai un proiect, eu vă garantez că cei care au făcut investițiile în Gal acum trebuiau să aibă făcut vreo 2 ani de zile în urmă de pus proiectele, da? Și uitați-vă că noi le-am concretizat în aproape un an de zile, pentru că rapiditatea efectivă de atragere a fondurilor este mult mai mare la Gal. Aici e un colectiv unit, se lucrează, sunt proiectele atât cât sunt pe mai mici și pliate exact pe valoarea pe care o avem de ghidul de finanțare și să lucrează foarte repede și să poată atrage foarte ușor banii. Adică scurtăm timpul. Dacă duceți la PNDR, depuneați un proiect pe pensiune, dura 3 ani până la implementarea lui. Uite că Adi poate să-și implementeze proiectul în 2. Nici în 2 ani nu durează, poate, de la idee până la practică. În partea cealaltă dura peste 3 ani de zile. De asemenea, trebuie să știți că activitățile non-agricole vor primi sprijin nerambursabil până la 90%. Acum, pe vechiul program, activitățile de non-agricole, mă gândesc, numai unele dintre ele primeau sprijin 70%, 30% trebuia să pună beneficiarul de proiect. 60 maxim, n-a fost 70. La care? Păi au fost și în zonă, au fost 70% pentru producția de bunuri de larg consum. Și zone defavorizate. Și zone defavorizate. Deci, iată o schimbare radicală de la 70% la 90%, e o distanță, mai ales pentru proiecte mai mari, la activitățile non-agricole. Dacă faci un proiect care înseamnă o sumă mai importantă, că deschizi un atelier de tâmplărie sau atelier, un service, o spălătorie, înseamnă dotări cu utilaje și așa mai departe. Deci aceste lucruri sunt în favoarea celor care vor să-și creeze un job serios și pe o perioadă lungă, nu, cum spunea domnul primar, nu pentru o perioadă foarte scurtă. Este un avantaj pentru asociațiile de producători și va fi un mare avantaj pentru că se urmărește însăși prin Planul Național de Dezvoltare Rurală și Axa Lider se urmărește realizarea așa zisului lanț scurt, adică de la producție începi cu prelucrare și desfacere. Ori acest lanț scurt nu-l poți realiza decât într-o unitate de asociere,
că ești crescător de animale, te asociezi cu mai mulți crescători de animale și atunci producția o prelucrezi și o și desfaci. Una e să negociezi cu un lanț de magazine, să spunem, 10 tone pe lună de brânză și alta e să negociezi singur cu 300 de kilograme. Deci vă dați seama că niciun lanț de magazin nu stă de vorbă cu tine când ai cantități din acestea mici. Sau la fructe, spunea domnul primar de mere, să pot asocia mai mulți producători de fructe ca să facă un proiect pentru o instalație de prelucrare, că fac gemuri, că fac șampoane, că fac sucuri, eu știu tot ce înseamnă din fructe și după aceea această asociație are altă forță să negocieze cu un lanț de magazine pentru desfacerea produselor. Deci sunt lucruri foarte importante care vin în sprijinul întreprinzătorilor din mediul rural în noul program 2014-2020. Eu vă mulțumesc pentru participare și vă mulțumesc pentru încredere. Vă rog, domnule. Pentru înființarea unei exploatații, suprafața minimă, care trebuie să fie în viitor? Exploatația agricolă depinde ce vreți să faceți. Dacă faceți culturi, trebuie să aveți o valoare, acum nu mai este în de euro, este în euro, și este echivalentul la fiecare. De exemplu, dacă vrei să faci, ai plante, la un exemplu, pentru legume. Pentru legume, valoarea unui hectar este de 7113 euro. Deci, o exploatație trebuie să aibă minim 8000 de euro. Și v-am dat ce înseamnă compensare. Pentru animale, de asemenea, de exemplu, la porcine, 404 euro pe cap de porc. La pomi fructiferi, livezi, aveți 2703,58 euro pe hectar. Deci până la 8000 de euro vă treabă 4 hectare. 4 hectare, ca să faceți o exploatație. Da. Nu v-am spus că un interes special îl prezintă nou program și instalarea, formarea noilor plantații de pomi fructiferi. Revigorarea plantațiilor de pomi fructiferi, unde vor fi fonduri importante, substanțiale și niște condiții destul de bune pentru fermieri. Aici este o zonă împădurită, proprietarii de păduri, vă puteți asocia pentru că sprijinul este nerambursabil pentru utilaje de întreținere, utilaje de exploatare a pădurilor, pentru amenajarea căilor de acces în zonele respective. Deci nu puneți niciun ban, totul este nerambursabil. Numai că trebuie să vă asociați, că nu poți să faci un proiect dacă ai o jumătate de hectar de pădure. Dacă mai aveți întrebări... Asociați cu sistemul ăsta asociativ la noi e jale. Eu cred că nu este înțeles bine și încă nu este suficient de promovată asocierea. Pentru că lumea a rămas cu asocierea veche pe vremea comuniștilor cu acele cooperative de tristă amintire. Ori asocierea, pe legea asocierii se poate face în alte condiții, nu se compară cu ce a fost. Și ea poate fi benefică, repet, pentru că poți să crești productivitatea substanțial. Fiind în asociere, ai forță financiară mai mare să te dotezi cu tehnologii noi. Discutam afară cu cineva și îmi spunea, zice, dom'le, noi cheltuim mai mult decât producem. Așa este, pentru că exploatațiile agricole în zona noastră sunt foarte fărămițate, sunt mici. Și nu dai pe mere ce iei pe pere, cum vine o vorbă românească. Deci de aceea eu vă îndemn spre a vă asocia între dumneavoastră. Probabil că la vremea respectivă va trebui să facem niște seminare și ce înseamnă asocierea, ca să înțelegeți mult mai bine acest context în care se pot face lucruri foarte bune.
Încă o dată vă mulțumim și vă așteptăm cu încredere la GAL.